jucat, spre exemplu, că tot felul de materiale, printuri cu desene de ale mele, cu asta din spate, care l-am pus și pe parte de mobilier, l-am pus și pe parte de pardoseli, l-am pus și pe parte de tapet, MDF, diverse suprafețe, sticlă, în fine, nu cred că e ceva foarte nou. Plușul poate ar fi ceva ce nu cred că am văzut în altă parte, nu? Așa. Și în demersul ăsta încercăm să aducem niște branduri care vin cu lucruri speciale pe partea de finisaj. Și aici o să o las pe Anca să vă povestească despre zona de pardosel. Așa, și o să începem cu o prezentare care noi a noastră am împrumutat-o de la colaboratorii noștri de la Berealoc. Noi pe partea asta de pardosel de parchet colaborăm cu Berealoc. Încercăm să implementăm un proiect de produse mai noi și mai deosebite, pe care nu le găsiți pe piață. Berealoc, ca idee, este parte din grupul Bolio, pe care cred că îi cunoașteți toți. De Bolio au auzit cam toată lumea, de Mocheta Bolio. Ideea este că și ei sunt de foarte mulți ani pe piață, cam de 2 ani de zile au intrat pe piața din România. Ei se remarcă prin 4 game mari și largi, partea de LVT, pe care cred că l-ați folosit cu toții în proiecte, mai mult sau mai puțin, nu? Ați folosit LVT? Mulțumesc! N-ați folosit LVT? Așa. Ei partea de LVT mai degrabă e un SPC evoluat. Asta înseamnă că e un PVC evoluat, în sensul că la miezul lui este format din ceramică, ceea ce îi conferă o rezistență foarte mare, durabilitate, în timp rezistență la zgârieturi, are foarte multe calități. Mai este gama de HPF. Este pentru încălzirea în pardoseală? Da. Toată gama Berealoc este pentru încălzire în pardoseală. Sunt unele game care au un underlay gata lipit, dar sunt și game care nu au. Chiar și alea cu underlay se pretează la încălzire în pardoseală. Mai este gama de HPF, de care nu știu dacă ați auzit, dar haideți că dăm drumul și la prezentare, că mie mi-e mai ușor așa să le povestesc cele 4 game, că așa le-am înțeles eu. Este gama de High Pressure Floors, pe care nu cred că ați avut ocazia să o cunoașteți până acum. Este singura gamă de parchet din lume care are clasă de trafic 34. Arăți mișto jocul ăsta. Da, toate calitățile, eu încerc să scurtez puțin din prezentare ca să nu vă plictisesc. Ele oricum sunt de o calitate superioară și asta o să puteți observa și din cataloage. Se produc în fabricile lor sunt în Belgia, în Franța și în Norvegia. Iar în Norvegia au genul ăsta de pardoseală pusă de câțiva ani în aeroport, ca să înțelegeți. Garanția lor pe partea de rezidențial este pe viață, așa, iar pe partea de trafic intens, fie că e retail sau fie că e orice zonă cu trafic din asta, așa, este de 6 ani. High Pressure Floor se găsește în 3 dimensiuni, dacă doriți să le plimbați prin sală, să le vedeți. Toate cele 3 tipuri de plăci de dimensiuni au decoruri diferite și dimensiuni diferite. Nu se regăsesc întotdeauna o culoare de la o gamă pe cealaltă gamă. Dimensiunile sunt foarte mari, avantajul lor este că sunt extraordinar de rezistente, în mediul casnic au garanție pe viață, iar în spații comerciale, cum ar fi aeroport, 6 ani garanție. Ele sunt rezistente la apă. Au duritatea cea mai mare, 34 clase de trafic, și au îmbinare, este dintr-un aluminiu. Se taie foarte ușor în șantier, cu șoricelul clasic, cum tai laminatul, dar tăierea începe întotdeauna din partea asta a metalului, de la click. Sunt rezistente la apă, se pot preta la încălzire în pardoseală și se pot monta până la 225 de metri pătrați, fără rosturi. Acum în București s-a montat și suprafață mai mare și nu s-a întâmplat nimic, asta așa, ca idee. Ce mai este foarte frumos pentru arhitecți este că ele au o nervură de lemn ieșită în relief. Nu sunt uniforme ca laminatul clasic de pe piață, să fie lucios sau au structura, au nervura, imită foarte bine nervura lemnului. Și decorurile sunt gândite în țările nordice, au culori foarte naturale. Merg pe ideea de culori neutre.
lemn. La laminat, nu o să zăbovesc foarte mult, cred că laminatul cunoaște toată lumea, nu? Cred că chiar l-ați folosit. Prin ce se remarcă Berialoc este prin această gamă Chateau, cu care putem obține efectul herringbone. Este un laminat. O parte din gamă este rezistentă la apă, o parte este doar waterproof. Adică dacă vărsăm accidental apă și ștergem repede, nu se întâmplă absolut nimic. Partea care este rezistentă la apă se poate monta inclusiv în băi. Asta este despre laminat. Rezistența lui este una foarte bună, foarte dură, având HDF la mijloc. La parchet triplu stratificat, parchetul lor are o duritate mult mai mare și datorită lacului cu care este finisat, dar prin ce se deosebesc este gama lor de lux, pe care chiar aș vrea să... Se numește Iconix și este tăiată manual. Efectiv, să vă arăt și pe prezentare, îmbinările sunt tăiate manual. Lacul lor este unul specific, de fapt nu este tocmai, nu vor să spună din ce este făcut, îi oferă o durabilitate foarte mare, de aceea ei la parchetul triplu stratificat au și o clasă de rezistență. Știți că de obicei parchetul nu are clasă de trafic, doar laminatul, are clasă 31, este încadrat triplu stratificat. Au mai multe tipuri de selecții de lemn. Aici alege clientul în funcție de dorință, de fiecare cum îi place, mai rustic, mai selecționat. Costurile sunt diferite, evident. Și aici vreau să ajung la parchetul lor triplu stratificat, gama Iconic. Ele efectiv sunt create manual în fabrică, îmbinările, rosturile și pentru un aspect cât mai natural. Și ultima colecție, cea de-a patra colecție, ei s-au gândit la o combinație între HDFE, cea mai dură pardoseală din lume de care vă spuneam, cea cu rostul cu marginile metalice, cu clicul metalic, și l-au combinat cu triplu stratificat și au obținut această gamă nouă, Parkwood. Practic sunt două game, Parkwood, varianta clasică de triplu stratificat, și gama Sensis, care are finisaj de lemn, dar are clicul de aluminiu. Asta înseamnă că suportă pe click o tonă 200. Este foarte rezistent. Practic toate gamele lor sunt rezistente. Da. Deci nervurile astea așa. Vreo întrebare la Berialoc? Eu cred că am fost destul de succintă ca să nu vă încurc. Prețul pe metru pătrat. Prețul pe metru pătrat, știți că am avut surpriză să fie cu 2-3 euro mai mult decât gamele clasice la LVT, ceea ce nu mi se pare un preț ridicat pentru o calitate atât de bună. Pentru că și la LVT, tot așa, stratul final este structurat, are nervuri de lemn. Nu e lis, ca la majoritatea gamelor pe care le-am comercializat. Atunci 2-3 euro la metru pătrat nu mi se pare o diferență foarte mare. La lemn, într-adevăr, dacă alegem varianta lucrată manual, prețul este undeva la 180 ceva de euro metru pătrat. Dar cred că se încadrează în pretențiile clienților. Trec mai departe? E ok cu pardosele? Tolina? Mai departe povestim puțin de partea de rășini epoxidice și poliuretanice. Noi am avut foarte multe lucrări pe partea de rășini epoxidice industriale, dar și pe partea de rășini decorative. Cu rășini ați lucrat? Eu am văzut inclusiv aici în showroom câteva lucrări executate cu rășină epoxidică poliuretanică. Nu? Nu vă place ca material sau nu prea ați avut ocazia, n-aveți montatori în zonă? Da. Într-adevăr, eu consider că partea asta de rășini decorative epoxidice trebuie să aveți pe cineva de încredere la montaj, ele nu se montează tocmai ușor.
Noi vă putem oferi și parte de montaj. Dacă aveți nevoie la lucrări, vă trimitem echipa, vă consiliază, vă ajută, facem calcul necesar de materiale. De la poze. Urmează cum se repete. O să trecem mai rapid. Da, prezentarea noastră generală. O să las totuși filmulețele ca să vedeți și o prezentare de la video cu montajul. Montajul la LVT se montează extrem de repede și se taie cu cutterul, adică până la urmă un om mai îndemânat poate să-și monteze și singur acasă. Ele mai au un avantaj extraordinar, clicul lor este din loc în loc, e foarte interesant construit, astfel încât dacă vrei să combini plăci cu aspect de parchet, cu dale, cu aspect de piatră, se poate monta în orice poziție, orice direcție, se pot combina între ele. Te rog. Care e diferența dintre LVT și SPC? LVT-ul față de LVT este Luxury Vinyl Tiles și SPC-ul e cu ceramică. Este fix un LVT care are la mijloc o placă de ceramică, adică gresie. Ceea ce îi conferă o duritate, uneori pot să montez efectiv fără folie. Adică dacă am o pardoseală perfect dreaptă, un beton elicopterizat, o șapă perfectă, pot să montez chiar și fără sport. Cum? Suportul ăsta de carbonat de calciu, nu? Este SPC-ul. Nu, SPC-ul nu are întotdeauna, nu are carbonat de calciu, are... Ok, deci LVT este cel care... Depinde de gamă. La Berialoc el are uneori, ăsta nu are, ăsta necesită folie, dar uneori are, nu cred că am la mine mostra. Gama care nu necesită folie are ea direct lipită pe spate un layer de bază. Și ăla practic merge montat și fără folie. Adică în funcție de necesitate. Că dorim să transmită căldură. Asta e o prezentare vis-a-vis de faptul că orice produs de la ei e tratat la îmbinări și de desubt hidro. Adică chiar dacă nu e gama lor dedicată pentru zona asta, oricum toate produsele au acest tratament. Da, asta este total rezistent la apă. Deci aici poate să băltească apa că nu se întâmplă absolut nimica. Dar, cum vă spuneam, gama HPF, care are clasă 34, are un strat de suprafață rezistent ca diamantul, se numește corundum. De aceea primește garanția asta de 6 ani în zona de aeroport, unde mie mi se pare că traficul este foarte intens. Are și rezistența la foc necesară, deci e un produs foarte ușor de implementat. Și în case are o rezistență. Personal aș recomanda la persoane care au în casă câini, să zicem, care zgârie pardoseala când aleargă. Mai ales că finisajul este unul mat spre semi-mat, pe placul tuturor, cum se poartă acum, că lucios nu prea mai se cere. Cel puțin nou, nu ne-a cerut nimeni lucios. Așa, pe pardosele epoxidice decorative, aici dacă aveți întrebări, sistemele sunt foarte diferite. Dă-i la poză. Asta este o lucrare cu autocolant. Autocolantul trebuie să aibă anumite proprietăți, altfel se duc culorile în rășină, dispersează și nu e ok. Asta este o rășină epoxidică spatulată, finisată cu rășină autonivelantă lucioasă. Asta este tot cu autocolant. În lucrarea asta am cunoscut Palina. Așa, aici este în zona de crame, dacă aveți, poliuretan ciment. Rezistă la aciz, nu se pătează. Din păcate gama are doar 6 culori, dar găsim și nuanțe neutre, un gri, un bej, ca să arate plăcut. Ăsta e un magazin de articole sportive. Aici a pictat Alina în pardoseală, se pot face și pardosel cu pictură manuală. Vopselurile cu care a pictat sunt unele speciale dedicate ca să nu să nu disperseze în rășină. Am folosit și pigmenții de fați, sclipiciuri, de toate. La lucrarea asta am folosit de tot ce se putea. Așa. Garanție aici, în timp? Garanție în timp? Garanția la rășini, dacă sunt bine montate, e pe viață, dar se zgârie. Adică trebuie ca să folosești un lac care nu se zgârie și care rezistă, ia puțin din luciul ăla de oglindă pe care clientul și-o dorește. Într-un spațiu comercial aș recomanda obligatoriu lac de protecție.
La oamenii în casă, să zic așa, nu merge, adică oamenii îngrijesc. Spală frumos cu detergent, nu se întâmplă nimica și se poate reface foarte ușor rășina. Dacă la anul nu ne mai place roz, verde, albastru, șlefuim și dăm alt strat de culoare. Nu mai trebuie să aplicăm toate straturile. Cum a fost în cazul celei cu pictură, acolo am avut cel puțin 6 straturi de rășină. Fiecare strat făcea ceva ca să obținem efectul final. Dar dacă vrem să refacem suprafața, șlefuim, dăm din nou cu rășină transparentă și asta este cu pigmenți metalici, cum ați văzut și aici pe scări, doar că e puțin alt model. Asta e mai pigmentată. Sisteme de parcări industriale, sisteme pentru bucătării industriale, pentru depozitare, producție pentru farmaceutice. Rășina este antimicrobiană, fiindcă în continuu nu transmite ca și corianul microbii. Deci putem să facem echipă. Da, chiar așa. Zona de parcări, cu siguranță cunoașteți zona de parcări antiderapante. Cele mai folosite în România, cel mai ieftin sistemul e soft antiderapant. La uși. Comercializăm și uși de interior și uși de intrare în apartament. Ușile pe care le comercializăm noi sunt din Germania, de la Prum, dacă ați auzit și ați folosit, nu știu. A ajuns în zona asta, nu? Nu. Avem de la uși de CPL, uși de sticlă, uși furniruite și uși din lemn masiv. Avantajul la aceste uși față de altele pe care le găsiți pe piață. Și Filomuro? Și Filomuro, avem tot din Germania. Excelent. La One ofertăm, da. Înălțimea La mine trebuie. Filomuro au înălțime de 12 Reglabilă? Reglabilă, da. Sau standard? Foarte important. Reglabil. Aici ni se cere 24. Ah. Cum? Da, bun. Ok, super. Și ușile astea se pot face pe comandă specială contra cost, înălțimea tipice. Neamțul, după cum vedeți, merge cam pe linia clasică cu tocul reglabil, dar drept. Ei nu au tocul acela italienesc semi-rotund bombat foarte tare, au un toc ușor bombat, dar nu e atât de bombat ca la Pinum, să zicem, pe care știe toată lumea. Ei sunt puțin mai clasici, dar avantajul la ei este că ușa este înfoliată de roata. Are un singur punct de îmbinare și umiditatea intră foarte greu, deci sunt foarte rezistente. Iar cea mai slabă ușă de la ei, ca să zic așa, e cu folie CPL și pal tubular la mijloc. Adică se pot spăla cu burețelul de bucătărie cu detergent, se pot spăla cu spirit, eu am curățat cu acetonă desenele lui femeia, deci sunt foarte rezistente. Așa, ușile vopsite sunt mai sensibile puțin la partea de carioci, dar arată într-un mare fel. Partea de inserții de sticlă se pot comanda din fabrică sau se pot tăia la noi în fabrică și dacă dorim inserții metalice în anumite unghiuri dungi, se pot executa. Nu. Mai aveți întrebări la partea de uși? Cum vin ușile Filomuro? Adică vin gata pentru a fi vopsite sau trebuie grunduite ele? Ușile Filomuro. În cazul Cum care... dorești. Da? Da. Discutăm la proiect pentru că Sigur. noi cu peștera o să vorbească colega mea cu partea de... Că nu v-am zis că avem și așa ceva, dar Luca se ocupă de partea de tavane extensibile, tip Barisol, vă zic așa că probabil toată lumea știe brandul ăsta. Așa, care și ele se pot personaliza, există variante de mat, culori diferite, lucios, culori diferite, translucid. Mulțumesc frumos! Mulțumim, Anca! Poftim? Doi la numărul 3. Sunt mai multe, dar n-am primit toate. Da. Ok, Iluminatul Custom. Din punctul nostru de vedere, considerăm că putem să îmbunătățim și să venim totodată în sprijinul arhitecților, designerilor de interior prin lumina custom. În momentul de față, piața s-a dus în direcția în care marketingul și identitatea de brand devine tot mai importantă. Unicitatea spațiului, de asemenea, cere cam totul să fie customizat. Așadar, și prin urmare ne-a venit cu soluțiile de iluminat custom, ghidați totodată de către colegi arhitecți, prin simplu fapt că nu se găseau pe piață corpuri de iluminat gabaritice.
toată lumea știe că este o problemă. Sau dacă găsești, le găsești pe cele clasice și destul de greu și acelea. Și în această variantă am început să lucrăm pe proiecte, să dezvoltăm. Genul acesta de colaborare a venit foarte fluid în condițiile în care majoritatea arhitecților au început așa. Mi-aș dori o volumetrie să fie ceva de acest gen. Parcurgând ușor proiectul, noi am venit cu o soluție tehnică și de acolo arhitectul și-a lăsat amprentă pe partea de design. În unele locuri chiar am avut freedom, așa, complet. Acum depinde de proiect. Ce avem în poza anterioară este un salon de evenimente unde avem partea de corpuri de iluminat, customizat, aici avem și membrană extensibilă și cordon LED, partea de membrană translucidă cu butaforie în spate. Să vedem dacă găsim și luminița. Aici. Așa, și riflaje de aluminiu cu LED. Este un proiect destul de complex. Dacă mă poți ajuta cu următoarea poză. E mai simplu să Așa să mă înțeleg cu tehnologia. Oh. Alte corpuri de iluminat, tot destul de măricele, tot în același sistem, structură de aluminiu vopsită în câmp electrostatic, iluminat cu LED și membrană în partea de jos. Așa arată varianta cu ele aprinse. Membranele pot fi printate sau pot exista elemente de butaforie în spate, depinde de varianta aleasă. Aici avem un iluminat pentru o școală, și anume Olga Godin International School din București. Acum lucrăm la faza a doua deja, unde avem ring lights-uri, elemente acustice, așa, elemente acustice și partea de jardiniere light. Aici este un corp destul de agabaritic, are 4,80 m pe 2,60 m, este destul de măricel și în caz că vă întrebați, da, a ajuns dintr-o singură bucată în șantier. Așa. Plantele sunt naturale, în caz că vă întrebați, există un element, un sistem de irigație deasupra. Așa este, acesta este tot în cadrul școlii, există niște elemente, confecție de aluminiu. În cazul acesta, sistemul de suspensie a fost cu tije filetate datorită greutății, așa, dar tot pentru varianta în care avem partea iluminată, cum este modulul de aici, care a fost un mock-up. Avem partea iluminată și mai există totodată și parte de membrană acustică, în combinație cu un material fonoabsorbant înăuntru, pentru a obține o anumită clasă acustică. Ok. Partea de sus sunt niște corpuri de iluminat pe care le-am făcut. Salon de evenimente, membrană printată, iluminată LED. LED-urile pe care noi le folosim au CRI 90 pentru indicele de redare a luminii. Așa, aici avem o membrană lucioasă, în mare parte folosită cam în zonele rezidențiale. Este un proiect aici făcut la Zitec, un print iluminat LED. Aici e încă în desfășurare montajul. Printul de aici este printul vechi, din păcate calitatea lui nu poate fi redată prin această imagine. Așa, în portofoliul nostru avem peste 700 de magazine cu cei de la RCSRDS, prietenii noștri, România-Ungaria. Cred că și în Onești avem. Cred. Așa. Ce este foarte interesant în aceste corpuri de iluminat este că a fost folosit un sistem double layer. În general, când aveți membrană translucidă, dacă vreți să oferiți o mentenanță foarte facilă și cu mai așa cost-free către client, ideal este să se monteze double layer. Double layer însemnând că imediat după sistemul LED se montează o membrană care este transparentă, cu rolul de a reține eventuale impurități, așa și pe urmă vine partea translucidă, ceea ce vedem noi la bază. Iar în acest fel, probabil că ați văzut în unele locații că se întâmplă să apară tot felul de impurități, o musculiță, un firicel de praf. De fapt, sistemul de iluminat cu translucid, așa a fost gândit în sistem double layer. Dar, pentru că trebuie implementat totul și bugetele sunt nu tot timpul cele mai mari, de regulă se montează un singur layer, dar ca informație să o aveți total, să zic așa. Acesta este la RCSRDS, sediul central, toată clădirea.
Dacă magazinele OptiPlus și Gerovital și tipul de produse. dacă ai și... dacă poți Vă stau la dispoziție pentru orice întrebări. Făcând o paranteză, aici, de exemplu, avem aceste cuburi realizate din pali. Deci, poate funcționa și în acest fel. Întrebări? Vă rog. Un aspect, pentru iluminatul custom, unde este nevoie, putem oferi și un calcul în Dialux pentru a eficientiza. Și astfel clienții vor ști întotdeauna ce cantitate de lumină au nevoie. Acesta este un proiect realizat în combinație cu Transucid și Lucios, pentru un client foarte drăguț. Are scaune drăguțe. Poftim? Scaune sunt foarte interesante. Da, sunt. Tot proiectul a fost interesant. Povestim cu altă ocazie. A fost un apartament pe care l-am Să zicem că a fost palpitant. Așa. Dar da, a meritat până la urmă. un dormitor cu gresie și un grup sanitar și living. Am închis un balcon, am avut două dormitoare Urmezi tu. și un grup sanitar și pe pol am făcut două nișe mari care se puneau să se Da. Am greșit, acum 2 ne-am în urmă. foarte tare. Mă descurc, sper, dacă nu cer ajutor. Ce vă povesteam mai devreme cu printurile și acum o să vă arăt câteva imagini să vedeți cam cum le-am folosit eu în proiectele mele sau ale noastre, ca să vorbesc mai corect. Aici e o trecere, cred că e chiar desenul ăsta, dacă nu mă înșel, așa, care este pe tapet, în dreapta bibliotecii și pe fronturile de MDF printat în continuare, cumva. Asta este o tăblie tapizată, unde am făcut un desen asemănător, să zic așa, în aceeași gamă cromatică și l-am printat să fie decorativ. Îmi pare rău că nu cred că am pus vreo poză, că există și niște bande LED, că tot discutam cu coleg designer mai devreme. Așa. Asta este aceeași cameră, dar filmată cumva, să vedeți despre ce vorbesc mai... să fie așa mai relevant. Uite, vă fac și cu mâna. Așa. Asta e tapetul de care ziceam. Așa, asta este tot în prin PDF. Să vă amețesc un pic. Acela era un pat de pe partea cealaltă. Aici iarăși prin PDF. Aici chiar am avut multe placări de pereți. Beneficiarii nu au avut niciun perete cu vopsea. În afară de tavan n-am avut nimic, în rest numai placări. Cam așa arăta. Sau arată, că încă arată. Asta iară pe partea de tapet. Așa, asta este un salon unde m-am jucat un pic pe diferite suprafețe. Iar asta este ce vă arăta și încă mai devreme, acea pardoseală de la un salon, doamne, showroom al unei fabrici de creioane din România. Nu știu dacă mai există, era pe la Sibiu. Era singura, da. Era singura, da, rămasă. Așa, iarăși pe mese, tot așa, MDF. Asta am vrut să vi le arăt ca să vă dau așa curaj să folosiți printurile pe diferite suprafețe, să personalizați un pic mai mult. Eu înainte de arhitectură am făcut pictură, deci la mine vine natural, nu pot, eu trebuie să fac, să mă abțin, să nu folosesc, să mă ponderez. Nu? Asta e tot print pe pluș. La patul ăsta a fost așa prima mea încercare cu șablon, să vedem ce iese, că nu permitea, având lățime de 1,40 și se mai strânge la print.
A trebuit făcut ca un puzzle, pentru că patul e făcut din bucăți care după aia sunt îmbinate. Așa arată o parte din tăblie. Iar astea sunt 2 ursuleți pentru 2 băieței gemeni. Tot o tăblie de pat. Iar aici avem pe MDF, cumva în aceeași zonă, dar materialul e diferit. Și cu asta, așa, într-un ton vesel, o să încheiem prezentarea noastră de azi. Mulțumim!